Savurați alături de noi cafeaua de sâmbătă dimineață. Primul invitat al cafelei de astăzi este pentru prima dată la noi în studio. Ne bucurăm că este oaspetele nostru și o să aflăm lucruri interesante. Este domnul Tomi Radcu, cunoscut ca și pictor, pictor de icoane. Bună dimineața și bine ați venit la noi. Bună dimineața, bine v-am găsit. Și nu numai pictor, și dascăl pentru o serie de copii care vor să facă acest lucru. O nouă vocație. O nouă vocație. Spuneți-mi, cum e cu pictura pe icoane, în primul rând? Când ați început-o? Cum v-ați întâlnit cu ea? Cred că primele începuturi le-am făcut acum 30 de ani. Accidental am dorit să fac grafică pe sticlă. Văzusem undeva o lucrare care m-a impresionat și din dorința de a realiza ceva similar am început să folosesc tuși pe sticlă, realizând o lucrare grafică. Dintr-un accident, o parte din lucrare s-a șters, am vărsat cafeaua pe ea. Și asta înseamnă să nu mai beți cafea atunci când pictați. Și atunci, din dorința de a nu repeta greșeala, am pictat același lucru pe 3 sticle, care ulterior le-am suprapus, realizând o lucrare. Ceva lipsea și am acoperit totul cu culoare. Ceea ce am făcut mi-a plăcut, am recidivat, am realizat și alte lucrări în maniera asta pe sticlă și apoi mi-am pus întrebarea, dar oare de ce pictez eu pe sticlă ceea ce nu se pictează pe sticlă? De ce să nu pictez pe sticlă ceea ce s-a pictat specific în România din timpurile vechi? Și așa am ajuns la icoana pe sticlă. Așa, dar pe lemn sau pe alte materiale pictați? Da, am pictat icoane pe lemn, pictez icoane pe lemn, am și niște încercări de pictură pe pânză, mă joc cu vopsele, mă joc cu materialele, cu cuțitul de paletă. Evident, aveați talent, mă gândesc, în momentul în care ați început să faceți grafică pe asta aș sticlă. Dori să o spună alții, mi-aș dori chiar mult să o sau vă plăcea alții să desenați măcar? Da, mi-a plăcut să desenez. Am avut și ocazia să fiu îndrumat de dascăli buni în școală. Important dascălul și în artă? E foarte important cel ce îți deschide prima dată gustul spre ceva. Este foarte important profesorul de chimie, ăla care nu îți umple capul de la început cu formule chimice, ci ăla care deschide dulapul ăla de materiale și face niște experiențe care să te atragă, care să te ducă sigur, în lumea aia magică. Este foarte important profesorul de matematică, care îți prezintă întâi logica matematicii și nu exercițiile alea dificile. Și de ce o învățăm matematică? Și profesorul de desen, foarte important, nu te pune să măzgălești acolo, ci îți îndrumă mâna și în timp ce lucrezi, dacă îți povestește ceva despre lumea artei, dacă te fascinează prin poveste, e foarte important.